Salut și v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Eu sunt Andrei Albait și v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal special. Astăzi simulăm cariera lui Barça timp de 10 sezoane. Acum câteva săptămâni am pus pe comunitate să-mi spuneți cu ce echipă ați vrea să simulăm și unii de voi sau o persoană mi-a zis că vrea Barcelona, așa că asta facem azi, simulăm cariera lui Barcelona, pentru că oricum o duce cam greuță așa, mai ales că știm că Xavi o să plece, are nevoie gen de o reconstrucție, noi suntem în continuare Xavi, nu am schimbat. Nu uitați dacă vă plac videoclipurile de acest gen să apăsați butonul să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați ca să canalul să grijă și să activați clopoțelul pentru mai multe notificări. E bine, înainte să începem avem de setat obiectivele. Obiectivele sunt în felul următor: trebuie să câștigăm 5 Champions League-uri, să adunăm 20 de trofee, orice trofeu se pune, doar că trebuie alea domestice, de n-are treabă cu Champions League, Europa League 1, doar alea din ligă, adică La Liga, Supercopa și Copa de Spana. Doar astea 3, trebuie să adunăm 20. Următorul obiectiv este să câștige un jucător al nostru sau mai mulți jucători de noștri 5 baloane de aur. Avem nevoie de 5 baloane de aur. Deci un jucător sau mai mulți trebuie să câștige 5 baloane de aur. Avem voie să facem maxim 2 transferuri pe sezon, așa că o să fie destul de greu, nu putem să credem noi cu tot ce vrem noi. În primul sezon avem bugetul destul de mare, de 165 de milioane, avem cu ce lucra. Însă o surpriză, pentru că trebuie să facem mai diferit această simulare. Fiecare lose, fiecare pierdere sau egal cu Real Madrid, o să vârtim de roata aceasta și o să vedem dacă pică da. În caz că pică da, va trebui să pune aici toată echipa și un jucător din toată echipa va trebui să se ducă la Real Madrid. Asta este noua chestie care am implementat-o. E bine, și înainte să începem, vreau să vă spun că mai avem un obiectiv, gândiți acum de bine, trebuie să câștigăm de 5 ori gheata de aur la noi în ligă. E bine, așa arată echipa noastră, echipa destul de interesantă, un atac destul de bun, un mijloc destul de bun, dar și defensiva. João Felix, Lewandowski și Rafinha în atac, destul de buni, mijlocul arată destul de bine, însă Romeo nu înțeleg ce caută, e useless, este... Are 31 de ani și are 43 pace, wow. Iar defensiva foarte, foarte bună aici. Avem pe Cancelo, Christensen, Araujo și Kunde. Dar și pe bancă, foarte mult jucător bun, Gavi, văd că e pe bancă asta altă. Avem până și un nou youngster aici. Acest jucător cred că o să-l folosim și o să ajungă la over mare. O să punem, cred că, în locul lui Lewandowski l-am dat. E bine, cred că echipa va juca în felul următor. Christensen mi se pare destul de bună, însă nu cred că vrem să-l jucăm în locul lui Kunde, adică pe bune. O să-l băgăm pe Balde în partea asta și o să-i schimbăm aici. Cancelo va trece în dreapta. Iar aici João Felix, oricum mi se pare că este în loan. Ferran Torres este cam la fel de bun și are o vorbe mare, așa că o să punem pe Ferran Torres aici. Iar mijlocul trebuie schimbat, o să facem noi o chestie aici, o punem această formație. Romeo se iasă și o să intre Pedri. Acest mijloc arată mult mai bine acum. Romeo desigur poate să stea pe bancă și o să ne ajute acolo de pe bancă. E bine, cred că cam așa va arăta echipa noastră în acest sezon, arată destul de bine. Însă, cum am spus, putem să facem două transferuri. Iar primul transfer mă gândesc să fie cel al lui Cancelo. Mi se pare un jucător foarte bun, overall foarte mare, venit de la City. Știu că acolo a avut niște probleme cu Pep Guardiola, însă cred că la Barcelona se potrivește mai bine decât la City. Așa că primul transfer vreau să fie acesta. Hai să vedem. Să vedem dacă reușim să îl transferăm până la urmă. Avem destul de mulți bani, hai să vedem dacă reușim. Ok, el costă 59 de milioane. Haideți să vedem cât putem să dăm noi pentru el. Ce zici de un 68 de milioane? Haideți să vedem. 68 de milioane, 93 de milioane. Ok, a urcat destul de mult. Hai să vedem un 71. Ce zice de 71 de milioane? 93 în continuare. Wow. Ok. 80 de milioane. Hai, 80 de milioane, 93 în continuare. Wow, deci nu vrea. 90, nah, 90 de milioane. Ok, 90 de milioane, cam mult înapoi, cam mult. Hai să ne cucem cu el, să vedem dacă reușim să-l transferăm până la urmă. Ei bine, i-am dat tot ce a avut nevoie și Cancelo, efectiv, nu știu ce mai intră, că practic era la noi. Dar ok, vine la noi în echipă, nu pleacă la City după acest sezon. Oricum avea nevoie acolo de un right back, deci intră perfect. Ei bine, cu aducerea lui Cancelo arată foarte bine echipa, însă aș vrea să mai aducem un jucător pe rezerva de right wing sau ceva genul. Știu că João Felix nu o să stea la noi, deși mi-ar plăcea să stea la noi, însă costă foarte mult și nu cred că o să vreau să transfer. Dar Rafinha are 26 de ani și nu cred că o să mai țină foarte mult, adică 4 sezoane să mai țină și pe o să scadă. Și o să crească destul ok, dar o să avem nevoie de o rezervă pentru el. E bine, și am acești doi jucători în minte, Kai de Gordon și Ilias, jucător foarte bun, jucător marocan și jucător englez, însă diferența de oroare este destul de mare și de vârstă este destul de mică. Deci cred că o să mergem pe Ilias. Este, are un potențial foarte mare în joc, poate să crească destul de bine, vă care o clauză de reziliere, însă nu o să plătim 7 sau 9 milioane pe el. Ilias cred că este perfect acolo. Mie se pare că ei vor neapărat să plătim 14 milioane. E, bine, noi o să plătim 14 milioane și o să vedem
dacă putem să-l transfer pe la urmă. Bine, am fost refuzați, aparent nu a avut 20.000, a avut mai mult. Ah, ceea ce este nașpa, dar o să mai încercăm noi după ce îi trece supărare. E bine, haideți să încercăm pentru a doua oară, Poseidon aici, prospect, 5 ani, fără clauză, nu doresc clauză, iar aici o să-i dăm mai mult, o să-i dăm 50.000, haide, trebuie să accepte acum, așa. E bine, și nou transfer, Ilias vine la noi în echipă, un backup right winger destul de bun. E bine, suntem pregătiți, haide să simulăm primul nostru sezon la Barcelona, sezonul cu Moron 1. Bine, câștigător balonul de aur este Erling Haaland, se pare, în 2023 Erling Haaland reușește acolo să câștige balonul de aur, niciun jucător nostru încă. Bine, s-a terminat sezonul și așa arată echipa noastră. Lewandowski a scăzut până la 87, Ferran Torres însă a crescut până la 87, De Jong 90, Gündogan 85, Pedri 90, un mijloc foarte, foarte frumos acolo, Balde 85, Kunde 87, Araujo 89, Cancelo a rămas la fel, Ter Stegen a rămas la fel. Și pe bancă, Enrique, se pare că are acum 79 overall, Christensen 85, bine acolo, bine, bine, rău. Gavi și el 85, poate să intre oficial în locul lui Gündogan. Ilie s-a agresul la plus 1, dar asta este, nu contează. Hai să vedem la stats-uri cine a fost la noi goalgetter al echipei. Hai să vedem, și se pare că a fost Ferran Torres cu 25 de goluri. Pe locul 2 a fost Robert Lewandowski cu 24. Rafinha și el a marcat câteva goluri. Rike și el, ok, de pe bancă. Aici și Rike și el a marcat 13 goluri și asisturi clar de Young. Hai să vedem că a reușit să completăm aici și nu reușim. Foarte aproape, adică foarte aproape, nu chiar. Joselu se pare că a avut 25 de goluri, iar Ferran Torres a avut doar 19 goluri în la Liga, dar nu reușim Golden Boot-ul. Hai să vedem că totuși am câștigat la Liga. Trecem pe parte, suntem în top 10, ok, suntem în top 5, hai să vedem, top 4 reușim, ok, Sevilla, Real Madrid și acum, Atletico Madrid sau eu. Și Atletico Madrid câștigăm aici la Liga, let's go, câștigăm primul trofeu din 20, mi se pare, câștigăm la Liga, din primul sezon. Hai să vedem acum și Supercopa dacă câștigăm și, oh no, câștigă Real Madrid. Mai departe, Copa de Spana, hai să vedem, câștigăm Copa de Spana cu 3-0 contra la cei de la Real Madrid, două trofee în acest sezon. Hai să vedem în Champions League, în grupă ne-a jucat foarte bine, 16 puncte. Round of 16 am dat de Napoli și am bătut-o cu 4-2. În quarterfinals am dat de PSG și am bătut 4-3, ok. Iar în semifinale ne scoate Atletico Madrid, mamă, cât de aproape. Și în finală câștigă Atletico Madrid la penaltiuri cu 4-3. Wow, cât de aproape am fost. E bine, hai să vedem unde am pierdut sau am făcut egal cu Real Madrid. Hai să vedem, avem aici un win cu Real Madrid, putem să primim acolo în dreapta. Mai departe am câștigat cu 3-0 în cap acolo, am văzut. Și după aia am câștigat în Liga cu 2-0, ok, am bătut destul de bine pe Real Madrid acest sezon și se pare că scăpăm fără niciun jucător de transfer la cei de la Real Madrid. Bine, un sezon foarte bun, haideți să trecem în următorul sezon. E bine, intrăm în cel de-al doilea sezon și aici vedem că au venit și jucători din loan, a venit Ansu Fati, a venit Garcia înapoi, Langlet, Desba chiar a venit și el înapoi. Primul start al nostru arată foarte, foarte, foarte bine, însă Lewandowski este sub 35 ani, nu cred că mai poate. În acest sezon, pentru că avem de făcut doar două transferuri, atât avem voie, mă gândim să aducem un nou striker, însă avem Perichi care cred că ușor-ușor o să ia fața și o să reușească să fie starterul nostru. Însă, pe poziție de right winger, Ilias nu se scurcă așa de bine cum speram eu. Deși o să-i dăm aici încă un sezon, însă cred că mai bine transferăm încă un right winger. Însă cred că mai sunt de fapt cu Rafinha, pentru că chiar vreau să, dacă sezonul ăsta nu reușește Ilias să se ridice la overall și să intre în primul 11, o să transferăm clar în un sezon alt right winger. E bine, în acest sezon nu cred că avem nevoie de niciun transfer. Avem echipă foarte bună, banca este foarte bună, așa că o să-i dăm direct în acest sezon. Ce reușim să facem, pentru că avem nevoie de trofee cât mai multe și de Champions League-uri. E bine, se pare că Ferran Torres este pe lista acolo la câștigătorul balonul de aur. Haideți să vedem, poate cine știe, câștigă Ferran Torres primul lui balon de aur și câștigăm și noi și facem unul din 5 din obiectivele noastre. E bine, haideți să vedem ce a câștigat balonul de aur și balonul de aur este Erling Haaland. Haide-mă pe bune. Nu mai asta câștigă, nu poate să lase pe Ferran Torres odată. E bine, să trăim sezonul, haideți să vedem cum arată echipa noastră. Și se pare că Lewandowski are 84 overall, însă Ferran Torres are 91 overall. Rafinha a crescut în sfârșit și el la 86, 91, 88 și 92 mijlocași, foarte bine acolo. Balde și el a crescut, Kunde la fel, Araujo și el, Cancelo până și el a crescut și până și Ter Stegen, un sezon foarte bun a avut, înseamnă. Enrique și el a crescut la 83, înseamnă că îi va lua locul aici lui Lewandowski. Și avem în sfârșit un nou atacant de 20 de ani, atacant foarte, foarte bun. Însă este important ce a făcut noi în campionat și în Champions League. Hai să vedem cine a fost golgheta la noi în echipă. Și a fost Ferran Torres cu 30 de goluri. Wow, acest jucător este ceva, este ceva incredibil. Pentru că a marcat 7 goluri în Champions League. Wow, ne-a ajutat foarte mult în Champions League. Rafinha și el 20 de goluri. Lewandowski ușor, ușor mai scrie și el la 36 de ani. Top assist este Pedri cu 12 asisturi. Hai să vedem că am câștigat Golden Boot.
și nu reușim. Real Madrid parcă prinde locul 1 și locul 2. Ferran Torres s-a marcat abia 20 de goluri. Ah, locul 4, ușor. Am fost locul 5, locul 4 anul ăsta, dar nu vreau locul 3 anul viitor, vreau locul 1. E bine, haideți să ne dacă câștigăm Liga, haideți să vedem, suntem în top 10, categoria, suntem în top 5, o chestie bine, Atletico Madrid. Ok, Atletico Bilbao pe locul 3, haideți să vedem, acum ar trebui să fie eu sau Real Madrid. Let's go! Real Madrid și câștigăm pentru a doua oră cu 92 de puncte, mă. Ok, câștigăm la Liga de două ori la rând. Hai să vedem un super cupa dacă câștigăm și câștigăm versus Real Madrid aici 1-0, încă un trofeu. Copa de Spana, haideți să vedem dacă reușim, nu reușim, ne bate acolo. Ce ne bate, haideți să vedem. Ok, apare ne bate Atletico Madrid din round of 32, wow. Hai să vedem în ce piesă ce am făcut, am terminat aici pe locul 1 în grupă categoric, 14 puncte. În round of 16 am bătut-o pe Spurs cu 5-2 la general. Quarterfinals 5-4 cu PSG, reușim să trecem de ei. Hai să vedem, în semifinale i-am bătut pe Napoli 4-3, foarte aproape să pierdem. Și o să jucăm finala contra Borussia Dortmund. Și haideți să ne-a câștigat-o și reușim să câștigăm primul nostru Champions League, mă. 1 din 5 avem primul nostru Champions League, reușim să câștigăm în sezonul numărul 2. Dar bine, în sezonul numărul 2. E bine, sezonul acesta a fost un succes. Haideți să vedem ce vom face și în următorul sezon. E bine, intrăm în următorul sezon și haideți să ne uităm la echipă, să vedem ce putem să adăugăm la această echipă. Primul 11 arată foarte bine. Enrique începe să joace destul de bine și ajunge la un overall destul de frumos. Rafinha crește cel ușor, dar cred că ușor va trebui să transferăm un nou atacant acolo pe dreapta. Mă gândeam oare dacă Ansu Fati ar putea să joace pe dreapta. Să-l folosim ca right winger. Ar fi interesant pentru că Ansu Fati are 22 de ani, este destul de tânăr. Ilia se pare că nu reușește, are 21 de ani. Nu-l văd să reușească foarte multe, dar abia are 75 overall. Așa că haideți să vedem dacă putem să-l mutăm de pe left mid pe right wing pe Ansu Fati. Hai să vedem dacă reușim, avem aici nevoie de right winger și durează doar 2 săptămâni, așa că putem să-l schimbăm. Wow, foarte interesant. E bine, dar avem nevoie de un nou striker în locul Lewandowski, pentru că Lewandowski nu mai poate să mai joace categoric, dar și un nou mijlocaș de rezervă, pentru că Gundogan deja începe să scadă foarte mult, 34 de ani. E bine, o să încercăm să vedem dacă putem să-l transferăm pe Douglas Luiz. Hai să vedem, 50 de milioane pentru el, haideți să vedem, acceptă din prima, foarte bine aici. E bine, și reușim să-l transferăm pe Douglas Luiz la Barcelona, ne-am întărit acolo în mijlocul. E bine, momentan cred că o să lucrăm cu Lewandowski, pentru că vrem să mai crească Rike, nu putem să transferăm un atacant tânăr și slab, așa că o să transferăm mai târziu, după ce o să crească Rike mai mult. Momentan Lewandowski ne va mai ajuta în caz că avem nevoie. Bine, am schimbat poziția la Ansu Fati pe right winger. Acum este posibil să intre în locul Rafinha și să joace acolo destul de bine, pentru că oricum ca left mid nu prindea niciun meci. E bine, haideți să simulăm cariera și să vedem ce reușim să facem în sezonul numărul 3. E bine, haideți să vedem ce sunt nominalizații și avem aici Vinicius, Ferran Torres, Mbappe, nu este Haaland de data asta, dar este și Rafinha. Foarte interesant să vedem cine va câștiga. E bine, și haideți să vedem cine câștigă balonul de aur și este Ferran Torres. Bine, mă, reușit să câștigăm un balon de aur. 1 din 5 reușim acolo. Ferran Torres reușește până la urmă, sparge gheața după Haaland. Reușește el să câștige. Let's go! E bine, am simulat și sezonul, haideți să vedem cum arată echipa noastră și arată destul de bine Ferran Torres cu 92 overall. Riquelme a urcat până la 87, foarte bine și mijlocul arată foarte frumos. Mă, n-ai ce să zici, mă, echipa asta este aproape tot lotul, adică gen un primul 11, 90 plus. Lewandowski săra cu 80 overall, nu, 60 pace, e clar. Douglas Luiz a crescut și el plus 1. Haideți să vedem totuși cine a fost top marcator la noi în echipă și top la asisturi și a fost Ferran Torres cu 45 de goluri, wow, a spart gheața, a spart, are 35 de goluri în La Liga, deci dacă n-a câștigat Golden Boot, dacă n-a câștigat Golden Boot cu 35 de goluri în La Liga. Pe locul 2, desigur, Enrique, care a jucat foarte bine, jucător foarte bun de 87 overall, mamă, deci echipa asta a jucat bombă. Și Rafinha la fel, 17 goluri. Și la asisturi este De Jong cu 14. Haideți să vedem cine a câștigat, da, este clar Ferran Torres, n-avea cum, însă a fost destul de aproape Richarlison cu 32 de goluri, însă Real Madrid nu mai văd. Ah, cu Latasha, ok, Latasha cu 30 de gole. Bă, n-avea cum să câștige, pe bune. Primul Golden Boot din 5, cred că. E bine, haideți să vedem dacă reușim să câștigăm a treia oară la rând la Liga. Haideți să vedem, suntem în top 10, clar. Suntem în top 5. Hai, top 4, let's go. Avem Atletico Madrid, Bilbao, Real Madrid și reușim, a treilea an consecutiv în care câștigăm la Liga cu diferență de un singur punct față de Real Madrid. Wow, cât de aproape am fost. Azi avem super cupa dacă reușim, nu reușim, se pare că câștigă aici Atletico Madrid contra la Real Madrid. Copa de Spana, haideți să vedem, Copa de Spana
Barcelona, reușim, nu reușim de fapt, pierdem cota Real Madrid. Asta înseamnă că au un spin, am uitat de spin, oh nu. O să verificăm sezonul ăsta la spin. Mamă, sezonul trecut n-am verificat, ah fuck. Asta e super cupa, dacă am câștigat-o și reușim aici să câștigăm încă un trofeu în Arsenal. Avem aici 2-1 versus cei de la Olympique Marseille. Începe zic, haideți să vedem ce a făcut grupa C. Am reușit să trecem mai departe Polo cu 1 categorie, cu 12 puncte, foarte aproape Borussia Dortmund. Mai departe în round of 16 și trecem de Bayern cu 8-3. Wow, wow, ok, nu știu dacă știți, clar, dacă sunteți fan Barcelona și dacă nu sunteți, de fapt, știți că Barcelona are foarte grele meciuri contra la Bayern. Ei bine, cariera asta, 8-3, la general, i-a spart pe Bayern. 4 fans să se vedem și reușim aici să pierdem. Da, versus Milan, Milan bate la penalti cu 6-5. Wow, ne scoate direct din 4 finals, pe bune, și cine a câștigat? A câștigat Milan, ok, măcar i-au câștigat, care n-au bătut. Mă, sezonul ăsta a fost un sezon foarte bun, foarte mulți au crescut, foarte mulți au rămas la fel, dar un sezon foarte, foarte bun și la trofee. Hai să dăm un următor sezon să vedem ce putem să facem. Însă, înainte să intrăm, haideți să vedem, să verificăm, ieri era să uit, haideți să verificăm de câte ori am pierdut cu Real Madrid. Ok, și se pare că aici am câștigat cu 2-1 versus Real Madrid în ligă. Mai departe, aici se pare că câștigăm cu 3-1 în ligă, deci cred că avem doar una. Haideți să vedem unde următoarea. Exact, și acolo în cupă se pare că pierdem cu 3-2. Wow, wow, deci doar în cupă am pierdut, deci au un spin, au un spin. E bine, au un singur spin, așa că haideți să vedem dacă vom transfera un random jucător de la noi la ei. Hai să vedem. Și și te rog, te rog, te rog, te rog, te rog, zic că nu. Testul aproape. Este nu. Bine mă. Nu reușesc cei de la Real Madrid. În bine, intrăm în următorul sezon. Echipa asta arată foarte, foarte bine. 88 Rafinha, 87 Riquet, avem Ferrator de 92 în mijloc, cum mai zic. Da, și la fel. Bă, suntem dotați, însă de data asta o să transferăm un atacant pe Galeva. Nu, cred că mai funcționează acolo. Nu mai e bun deloc. E bine, Richarlison a fost un jucător foarte important în sezonul trecut. A înscris 32 de goluri în La Liga. Așa că haide să transferăm de la Bilbao să vie la noi. Poate ce știe, este un super sub și înscrie la acolo câteva goluri. Însă se pare că nu vor. Ok, to negotiate transfer with the rival club. Wow, nu vor. Ok, interesant. E bine, avem aici doi jucători foarte buni. Avem de ales între Abraham și Gabriel Jesus. Însă, da, este destul de grea alegerea. Însă, cred că m-aș duce pe hai să mergem pe Gabriel Jesus să vedem dacă putem să... Nu putem. Ok, se pare că nu vor să îl transfere. Să vedem pe Abraham dacă putem totuși. Nu putem nici pe el. Wow, deci pe el nu poți transfera niciun jucător. E bine, hai să vedem pe Nicola Jackson dacă putem să-l transferăm. Eu firma aici 70 de milioane, ai de spune dacă vrea. Ok, este de acord cu 70 de milioane. E bine, vine și Nicola Jackson la noi în echipă. Sperăm că va face acolo bine pe banca de rezerve. Poate va intra și în teren și va scrie câteva goluri decisive. Bine, îl băgăm aici în locul lui Lewandowski, care nu mai poate săracu. Ok, și se pare că Robert Lewandowski la vârsta de 37 de ani se va retrage. Nu mai putem să îi negociem contractul, să îl mai prelungim, așa că va pleca din păcate. E bine, echipa noastră arată foarte bine. Nu mai trebuie să schimbăm nimic, așa că haideți să intrăm în sezonul numărul 4 și să vedem ce vrem să facem în acest sezon. Îi dăm sara sezon, simulăm până la final în sezonul numărul 4. E bine, hai să vedem dacă suntem nominalizați. Categoria trebuie să fim Mbappe, Ferran Torres. Îl avem pe acolo pe Rafinha și pe Rodrigo la Liverpool. Interesant. E bine, și câștigătorul balonului de aur este... Unde este? Și... Ok, este Ferran Torres pentru a doua oară. Bine, Ferran Torres, avem două balane din 5. Hai mă, că ne apropiem, destul de mult ne apropiem. Let's go, mă, bine Ferran Torres. Bine, antrenor de simulat, hai să vedem cum arată echipa noastră în sezonul numărul 4. Wow, Ferran Torres la 94 overall, wow, cât a vrut să crească. Riquet la 91, Rafinha a crescut acolo până la 90. Mijlocul n-am ce să mai zic, arată incredibil. Fundaș arată incredibil, da, efectiv am reușit. Tot squadul nostru este 90 plus, wow, cât de mult ne-a luat. Ne-a luat 4 sezoane, de fapt, nu, chiar așa mult. Însă, hai să vedem cine a scris cea multe goluri. Hai să vedem cine a fost la noi în echipă goalgetter. Și a fost Ferran Torres, categoric. Iar în acest sezon reușește de 3 ori sau de 4 ori la rând să câștige concurența aici între cei mai buni marcatori în echipă. Însă a scris 19 goluri la Liga. Ah, nu cred că reușim de data asta gol de but. 32 de goluri pentru el, 15 asisturi, bine, și pasisturi. Rafinha cu 28 de goluri, Riquet cu 28 la fel. Hai să vedem totuși dacă am reușit să câștigăm. Și se pare că da, a fost Rafinha, reușim aici pe locul 2 la egal cu Bellingham. Însă pentru că am avut mai puține meciuri, Rafinha a jucat 35 de meciuri și Bellingham a jucat 38, deci noi câștigăm aici. Reușim acolo 2 din 5 ghete de aur. Rafinha ne-a ajutat foarte bine acolo. Hai să vedem dacă reușim a 4-a la rând să câștigăm la Liga. Hai să vedem. Suntem în top 10 categoric. Hai să vedem un top 5. Suntem în top 5. Hai să vedem. Top 4, Villarreal, top 3, Atletico Madrid. Ok, și-ar mai rămas Real Madrid și noi. Hai să vedem. Și no, nu reușim. Real Madrid câștigă la diferență de un punct ca în sezonul anterior, dar data asta ei sunt pe locul 1. Hai să vedem un super cup a ce reușim. Reușim să batem pe Atletico Madrid și câștigăm
câștigăm Supercupa. Asem Copa de Spana și reușim să... De fapt, nu reușim. Vreau mă încurc între Real Madrid și Barcelona. Nu, n-a bătut Real Madrid din nou. Ah, și vor avea un spin, da, vor avea un spin. Asta nici a făcut în Champions League, categoric am câștigat grupa. În round of 6 am bătut cea pe Celtic cu 4-1. În quarter final am bătut PSG cu 4-2, foarte bine acolo. În semifinale ne-a bătut Liverpool cu 5-4 la penaltiuri. Haide mă, pe bune. Și finala a câștigat Milan pe 3-2 la rând. Wow. E bine, destul de tragic acest sezon, însă haideți să vedem de câte ori ne-a bătut Real Madrid în acest sezon. E bine, se pare că am bătut 2-1 în acel meci de pe 6. În următorul meci care a fost în cupă ne-au bătut 1-0, din păcate. Ah. Iar în următorul meci am spart cu 3-0. Asta înseamnă că au un singur spin. Hai să vedem dacă vor reuși să ne furim un jucător. Și te rog, Zinu, Dănu. Nu. Bine mă, hai mă că n-are cum. Bine mă, reușim. Cât aproape să ne ia. După sezonul 5 o să mai micșorăm și o să mai scoatem de aici încă unul. Să ne poate cine știe pică până la urmă, chiar dacă n-aș vrea. E bine, un sezon foarte bun, haideți să intrăm în următorul sezon și să vedem ce reușim să facem. E bine, intrăm în următorul sezon și ce se întâmplă, val acolo pe Ferran Torres, care are 95 overall. Wow, cât de mult a putut să crească acest jucător. Echipa arată foarte bine, însă haideți să vedem, poate reușim până la urmă să schimbăm ceva la echipă. Cancel, se pare că are 33 de ani, destul de bătrân și n-avem un right back destul de bun pe rezervă la noi, doar pe Araujo și pe Dest, însă nu sunt chiar așa de buni, mai ales că au 25 de ani, poate 5 de ani aducem un right back. E bine, am aici doi idei foarte bune, Gatui, dar și Livramento. Haideți să vedem, aș vrea Livramento să fie sincer, haideți să vedem dacă reușim să transferăm pe Livramento. Ai vedem 70 de milioane pentru el, ok, 70 de milioane, 76 de milioane și 5% clauză de rezerere. O să îi dăm așa. E bine, și se pare că reușim să transferăm aici pe Livramento. Avem nevoie neapărat de o rezervă pe right back, așa că Livramento este omul potrivit. E bine, echipa arată foarte, foarte bine, așa că haide să trecem la simulare. E bine, și dăm simulare la sezonul cu numărul 5, să vedem ce reușim să facem în acest sezon. E bine, haide să vedem cine a câștigat balonul de aur în acest sezon. Sperăm la Ferran Torres, haide să vedem. Și câștigătorul este Vinicius. No, nu reușim. Ah, din păcate, n-am reușit sezonul ăsta. Însă, ce știe, poate sezonul să ne sucăm bine și sezonul următor revenim cu un balon de aur. E bine, antrenat de simulat, haideți să vedem cum arată echipa noastră. Oh, 96, Ferran Torres, Rike, 92, Rafinha, 92, a crescut plus 2, Araujo, 94, wow, și Pedri, 94. Băi, echipa asta arată world class. Băi, prea bună, uitați-vă puțin la jucători, 94, 93, atacul 92, 96. Băi, prea bună echipa asta. Hai să vedem cine a fost golgheta la noi în echipă. Și este Ferran Torres, categoric cu 21 de goluri în La Liga, poate avea noroc. 35 de goluri a înscris el în acest sezon. Locul 2 este Rafinha cu 28 de goluri și Rike cu 21, foarte bine și el acolo. Și la asisturi este tot Ferran Torres, da. N-ai ce să-i spunem, e prea bun. Hai să vedem totuși dacă am reușit și reușim până la urmă încă o gheată de aur. Rafinha pe locul 2 și Ferran Torres pe locul 1 cu 21 de goluri. Am fost departe de Bayern, care e la Sevilla, foarte departe. Sezonul anterior de La Liga au câștigat cei de la Real Madrid. Însă în acest sezon, hai să vedem dacă au câștigat tot ei sau poate ne-am impus noi în sfârșit din nou. Hai să vedem, top 10, clar, top 5, 4 Sevilla, 3 Real Madrid, wow. Ok, Atletico Madrid e pe 1 sau 2, let's go. Și reușim, mă, bine mă, reușim cu 21 de goluri, wow, 21 de puncte, nu de goluri. Reușim, îi spargem pe restul. Hai să vedem în Supercupa ce reușim și reușim să câștigăm și Supercupa. 3-1 versus Villarreal. Copa de Spana, haideți să vedem și nu reușim. Villarreal se pare că le bat aici. Hai să vedem ce am făcut în Champions League. Grupa clară câștigat-o pe locul 1 cu 16 puncte. Round of 16 am jucat contra cei de la Leverkusen și am trecut peste 4-1 la general. În quarterfinals am jucat cu Sporting, ok, și am reușit să trecem cu 2-1 la general, destul de greu. În semifinal am jucat contra cei de la City și am bătut 4-1 și finala să jucăm cu Real Madrid. Wow, cu Real Madrid finala, un clasico. Hai să vedem și reușim să-i batem. Reușim cu 4-3 la penalti. Mamă, cât de aproape. Deci asta cred că a fost cea mai șmecheră finală de Champions League. Barcelona, Real Madrid, el clasico, 3-3 și s-a decis la penalti. Wow, ca la World Cup. Haideți să vedem totuși dacă au reușit cei de la Real Madrid să ne bată. E bine, se pare că a făcut egal în 18 acolo în dreapta. Wow, au un spin, ok, au un spin. Oh, și se pare că am pierdut cu ei. Am pierdut 2-1 în ligă. Nu, au două spinuri. Dar i-am bătut aici în final cu 4-3. Wow, deci au două spinuri. Hai să vedem, au două spinuri. Dar după aceste două spinuri o să schimbăm și o să avem doar o dată. Dar o să lăs momentan. Hai să vedem. Și primul spin. Let's go. Te rog. Nu. Ok, primul este nu. Am scăpat lejer. Al doilea spin, hai să vedem. Și... Te rog. Nu, stai acolo.
Bun, este bine. Suntem bine. Suntem bine, cele două spune s-au dus și nu au reușit. Însă noi vom scoate aici un nu și va rămâne 4 de nu și un singur da. Deci șansa să pice da este mai mare acum. Bine, un sezon foarte bun. Haideți să vedem ce reușiți să face un sezon următor. Sezonul s-a încălzit 3 trofee. Wow. E bine, intrăm în următorul sezon, sezonul cu numărul 6. Haideți să vedem dacă putem să upgradăm ceva la echipă sau să schimbăm, cine știe. Jucătorii arată foarte, foarte bine. Banca foarte, foarte bine. Nu cred că avem pe cine, să fiu sincer. Însă vedem că nu avem portar de rezervă. What? Ce se întâmplă? Avem un portar de 67, ok. O să transferăm un portar în sezonul acesta. Bine, găsim aici doi portari foarte, foarte buni și cred că o să-l transfer pe Anatoli Trubin, pentru că mi se pare mai bun, are 26 de ani, are 86 overall și clar este mai bun decât Andrew. Hai să vedem dacă reușim să-l transferăm totuși. Hai să vedem, pentru 60 de milioane, ce zice? Ok, este de acord pentru 60 de milioane. E bine, și avem un nou portar de rezervă, un portar care probabil o să ia locul până la urmă lui Ter Stegen, însă un portar care chiar poate să crească mai sus decât Ter Stegen, pentru că este destul de tânăr. E bine, echipa noastră arată foarte bine și pe banca de rezerve și în teren, așa că nu mai trebuie să mai schimbăm nimic. Haideți să simulăm și acest sezon și să vedem ce vrei să facem în sezon cu numărul 6. E bine, haideți să vedem dacă am câștigat balonul de aur pentru a, cred că, 3 ore sau 4 ore și reușim. Ferran Torres câștigă din nou acest balon de aur care se pare că aleargă după el. Dacă sezonul trecut a fost vins, sezonul ăsta clar merita. Ferran Torres are 96 ore, come on. E bine, trebuie de simulat în sezon cu numărul 6. Haideți să vedem cum arată echipa noastră și wow, 97, băi, deja e ceva wow. 97 Ferran Torres, bă, cred că ajungem la 99 cu acest jucător, cred că ajungem. Însă deja văd scăderi, wow, dar 95, 95 Araujo, wow, cred că și le puteau la un balon de aur. Crescut foarte mult și acest jucător, însă da, cum am spus, deja văd scăderi. Cancelul deja nu mai poate, 35 de ani. Ter Stegen are 37 de ani, dar de asta avem acești jucători pe bancă, ca să intre în locul lor. Asta ne totuși a fost Golgheter la noi și Golgheter a fost... Ok, a fost Rafinha de data asta. Ok, mă așteptam să fie Ferran Torres. Nu, a fost Rafinha care a înscris 23 de goluri la Liga. Hai să vedem, poate ce ești a câștigat și Cheta de Aur. 31 de goluri pentru Rafinha, 29 de goluri pentru Ferran Torres, însă 5 asisturi. Da, clar a fost cea mai bună asisturi. Însă și Riquet tot la fel în spate acolo, 27 de goluri. Hai să vedem dacă tot am câștigat Cheta de Aur și reușim datorită lui Rafinha să câștigăm Bellingham din nou pe locul 2. Însă da, Bellingham cu 38 de meciuri și Rafinha cu 37 reușește acolo să câștige. Riquet era acum pe locul 3 și Ferran Torres pe locul 4. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm din nou Liga. Hai să vedem. Top 10, clar. Top 5. Atletico Madrid pe top 5, ok. Sevilla pe locul 4. Villarreal pe locul 3. Ok, și am rămas Real Madrid și eu. Hai să vedem. Și reușim, reușim până la urmă cu 91 de puncte. Câștigăm din nou. Suntem regi, regi acestei ligi. Hai să vedem cu Supercupa, dacă am câștigat-o, nu reușim să câștigăm. Copa de Spania, hai să vedem. Și reușim să batem pe Real Madrid în finală. Câștigăm și acest trofeu. Hai să vedem și Supercupa, dacă am reușit. Și am reușit să batem pe Lazio cu 2-0. Foarte bine, câștigăm și acest trofeu. Hai să vedem ce am reușit să facem în Champions League și văd că suntem pe locul 2. Bine, și pe locul 1 și pe locul 2 doar la gol average ne-am trecut. Însă destul de greu, cu Ase Monaco a jucat destul de bine. Hai să vedem totuși round of 16. Și round of 16 se pare că ne bate PSG. Wow, cât de rapid suntem scoși din această competiție. Și cine a câștigat? City? Ok, wow, City a câștigat. Hai să vedem de câte ori am pierdut contra acel la Real Madrid totuși. Ok, se pare că în august am făcut egal cu Real Madrid. Ok, au o șansă să ne furăm jucători. Wow, aici se pare că îi bătem cu 4-2 acolo sus în dreapta. Reușim să câștigăm acel meci. Iar în cupă reușim să-i bătem acolo 2-1 și scăpăm de două spinuri. Au doar un singur spin. Hai să vedem, am un singur spin, însă data asta este puțin diferit. Avem doar 4 de nu și un singur da. Hai să vedem dacă reușesc și... Te rog, te rog, nu, nu, nu fa asta. Nu, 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 oprește-te. Nu, nu, trebuie să transferăm un jucător de la noi din echipă la ei. Nu. E bine, am trecut aici toți jucătorii pe care avem gen în primul 11 și haideți să vedem. Hai să ne pică, wow. Deci sper să pice Cancelo sau Ter Stegen, pentru că ăștia nu m-ar supăra, dar te rog să nu pice Ferran Torres. Hai să vedem și... Și... Te rog, te rog, te rog, te rog și... Nu, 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 nu! Ok. De fapt, adică e ok, de unghi ok, de unghi ok, de unghi ok, de unghi ok. Ok, și se pare că dăm un mijlocaj de 32 de ani. Ok, mă bucur că e de 32 de ani, însă de obra 93. No. E bine, îl punem pe transfer, dar cred că mai bine îi dăm un release și ne mutăm la Real Madrid ca să transferăm și pe aia ne mutăm înapoi la Barcelona. E bine, și Frenkie de Jong se duce oficial la Real Madrid. Wow. E bine, se pare că a plecat Frenkie de Jong, însă l-avem pe Douglas Luiz aici, dar nu cred că este suficient, cred că mai avem nevoie de un jucător.
Așa că haide să transferăm și noi mijlocași înapoi. E bine, am găsit câțiva jucători foarte interesanți, însă cel mai interesant de aici este Zaire Emery, care are un overall destul de mare, are 23 de ani, așa că cred că pe acesta o să-l avem. Mă gândeam la Enzo Fernandez, însă are 28 de ani. Altul a fost Miretti, însă na, l-am găsit pe Zaire Emery. Hai să încercăm totuși, poate nu reușim. Ok, hai să vedem dacă vor undeva la vreo 140 de milioane. Hai să vedem. 100, ok, 60 de milioane plus Ansu Fati. Nu vrem asta. 140, hai să vedem. 140, 144, acceptăm 144 și îl transferăm, dar și contractul trebuie să-i facem. E bine, sezonul ăsta a fost un sezon foarte frumos, am transferat și jucătorul nou, însă o să vină în sezonul anterior. L-am pierdut pe Deon, însă am câștigat foarte multe trofee, am câștigat La Liga, Cupa de Spana și Supercup-ul. E bine, și îl vedem pe Zaire Emery cum intră, pentru că n-a avut Căținu, n-a dat acum Căținu. Zaire Emery, un nou mijlocaș care va intra categorie în primul 11. E bine, haideți să băgăm aici pe Zaire Emery și echipa asta arată clar mult, mult mai bine. Cancelo o să scadă ușor, ușor, așa că o să-l punem aici pe Livramento. Ter Stegen, cred că mai merge sezonul ăsta, la sezonul următor, cred că va fi off, o să-l băgăm aici pe Trubin. Însă, echipa asta arată foarte, foarte bine, singurul jucător, adică singurii doi jucători care mai trebuie să mai crească este Livramento, care l-am băgat acum. Și Zaire Emery de 23 de ani, un tânăr 23 de ani, 88 overall. Nu cred că mai avem nevoie de niciun transfer, așa că haide să simulăm acest sezon. Dar uitați-vă ce staturi are Ferran Torres, mamă, deci doar când le văd, uite, 93 pace, 91 shooting, 94 passing și 95 deep dribbling. Wow, este o bestie, o bestie în atac. E bine, haideți să simulăm sezonul cu numărul 7 și să vedem ce reușim să facem în acest sezon. E bine, haideți să vedem dacă suntem nominalizați aici pentru câștigarea balonului de aur și... unde este? Aici este și... What? Ok, apare nu suntem. Rafael Leao, Liverpool, 2 jucători la Liverpool și City, adică Erling Haaland. Reușesc acolo? Wow, nu suntem nominalizați. E bine, și câștigătorul este... Ok, este Rodrigo, da. Da, n-am participat, dar asta este, poate în următorul sezon. E bine, antrenor scuat, hai să vedem cum arată echipa noastră și vedem acolo că au crescut destul de bine jucătorii. A crescut Zaire Emery la 90, Kunde la 94, însă, da, aici văd clar o schimbare. Cancelo 84, bine că l-am legat pe Livramento, dar la și Rafinha a scăzut. Wow, ok, se pare că Ansu Fati va lua locul de acum încolo. Mijlocul în continuare arată bine, atacul, mai scris așa. Se pare că Ferran Torres s-a blocat la 97. Însă, hai să vedem cine a fost golgheter la noi în echipă și a fost Rike cu 39 de goluri. Wow, spar bărirea aici, Rike. Ferran Torres dat asta cu 21 de goluri, mai slăbus ca de obicei, însă a marcat acolo destul multe goluri în La Liga. Apoi Rafinha cu 17 goluri, având în vedere că a scăzut minus 3. Wow, ok, da, vârsta. Și la asisturi se pare că a fost Pedri. Hai să vedem că am câștigat gata de aur în acest sezon și nu reușim, mamă, cât aproape a fost Rike să câștige. Vini reușește cu 28 de goluri. E bine, haideți să vedem la Liga ce am făcut. Noi suntem aici obișnuiți să câștigăm. Haideți să vedem dacă am câștigat și de data asta. Ok, top 10 categoric, top 5. Ok, Mallorca pe top 5. Wow, ok. Real Sociedad, ok, cam ciudat. Atletico Madrid, ok. Și acum am rămas Real Madrid cu Barcelona. Haideți să vedem cine a câștigat. Și reușim să câștigăm cu 92 de puncte. Îi spargem acolo pe Real Madrid și pe restul din Liga. Reușim aici să câștigăm din nou La Liga. Hai să vedem un super cupa, ce facem? Pierdem, adică nici am jucat. What? Mi-a băgat o Sevilla. Ah, ok. În Cupa de Spana, haideți să vedem și... Ok, nici asta nu câștigăm. Ah, pe bune. Haideți să vedem ce am făcut totuși în Champions League. Ok, pe locul 1 în grupe. Ok, am trecut de AS Monaco cu 3-2 la general, dar ne-a bătut Inter cu 4-0 în quarterfinals. Da, cam slăbut sezonul ăsta. Haideți să vedem de câte ori ne-a bătut Real Madrid totuși. Ok, se pare că am avut meci contra Real Madrid și am bătut acolo cu 3-2, am scăpat. Iar următorul meci și nu, am făcut egal, nu, am un spin, oh shit, ok. E bine, am un spin, haideți să vedem dacă vor transfera un jucător al nostru. Ok, haideți să vedem și nu, te rog nu, pică pe nu, te rog eu. Bine mă, hai mă că n-are cum, bine mă, ok, scăpăm de data asta, scăpăm în setul ăsta. E bine, un sezon mai slăbuț, am câștigat doar La Liga, însă să sperăm că în sezonul următor reușim să câștigăm mai multe. E bine, echipa asta arată foarte bine, Ricky acolo la 94, wow, cât a putut să crească, însă avem nevoie de niște rezerve aici pentru portar, pentru că nu mai face față Ter Stegen, clar, nu o să mai joace. Și avem nevoie și de rezervă pentru right back, pentru că nici right back-ul nu o să mai ducă, adică na, cât o să mai joace Cancelo. Și în sezonul următor, dacă scade foarte mult Rafinha, o să aducem și un right winger. E bine, am găsit aici doi jucători foarte, foarte buni. Avem pe Arnau Martinez cu Nacho,
Nacho Marin, cred că regenul lui Navas, că e de la Costa Rica. Ok, se pare că va trebui să plătim pentru acest portar 74. Ok, vom plăti 74. Și pentru Arnau Martinez, neapărat ne obligă să plătim 188. Wow! E bine, sunt foarte mulți bani, dar cred că o să plătim pentru... Avem destul de mulți bani. E bine, și Arnau Martinez vine pe rezervă acolo la right back, la Barcelona. Sperăm că va fi un bun jucător de rezervă. Ok, nu știu ce se întâmplă. Aparent zice că n-avem destui bani să facem acest transfer, însă avem destui bani. La ce se referă? Avem 47 milioane. Ok, nu înțeleg ce se întâmplă. Nu ne lasă să transferăm acest jucător. Da, se pare că va trebui să jucăm cu Trubin și cu Ter Stegen pe bancă. Asta este, mi se pare destul ok, așa că așa o să jucăm. Dar vedem că Araujo a crescut la 96 overall. Wow, efectiv e cel mai bun fundaj all time, cred că. E bine, ne-am dotat cu destul de mulți jucători, nu o să mai transferăm, așa că haide să îi dăm simulare. La sezon cu numărul 8 din această reconstrucție. E bine, s-au afișat cei care ar putea să câștige balonul de aur. Haide să vedem cine este aici. Ok, este Ferran Torres și Rike, dacă nu mă înșel. Da, este Rike. Ok, niște jucători foarte, foarte buni. Haide să vedem, poate. Dar este și Vini și Mbappe. Wow, ok. S-ar putea să câștigăm totuși, hai să vedem. E bine, și câștigătorul roundarul este... Ok, este Ferran Torres, bine mă, Ferran Torres, al patrulea la cumul șel, cred că al patrulea sau al cincelea, cred că al patrulea balon de aur al lui. Hai mă, suntem aproape de 5 să completăm obiectivul, come on, let's go. E bine, antrenam de simulat în sezonul 8, haideți să vedem cum se prinde echipa noastră și avem de 98 Ferran Torres, wow! Ok, de 94 în continuare, Zaire Miraculous 1, Araujo la 96 în continuare, poate ajunge la 97. Hai să vedem cine a fost golgheta la noi în echipă și este Rike cu 38 de goluri, wow, dar și Ferran Torres în spate cu 31 de goluri și 17 asisturi. Wow, au dominat jucătorii mei. Dar și, what? Zaire Emery? Zaire Emery a înscris 29 de goluri și Pedri 23. Și de loc la asist este categoric Pedri. Wow, hai să vedem dacă a reușit să câștigăm gheata de aur în La Liga. Și reușim, Rike și Zaire Emery îl câștigă amândoi, să zic așa. Rike îl câștigă cu 25 de goluri în 38 de meciuri. Ok, haideți să vedem dacă reușim să câștigăm din nou La Liga. Avem top 10 clar. Top 5, 4 Sevilla, 3 Atletico Madrid, ok, a rămas Real Madrid și Barcelona. Let's go! Și reușim, mă, bine, mă, reușim cu 96 de puncte, îi spargem din nou. Hai să vedem în Supercupa ce facem. Că, of, pierdem versus Real Madrid. Nu, nu e bine. Au un spin, ok, au un spin. Copa de Spana, hai să vedem și câștigăm. Ok, câștigăm Copa de Spana, măcar atât. 3-1 versus Mallorca. Hai să vedem în Champions League ce am făcut. Locul 1 în grupă categoric. Round of 16 a trecut peste cei de la Milan cu 5-1 la general. Aici în quarter final a trecut peste City, ok, cu 3-2. Mai departe în semifinal a trecut peste Monza. Ce a căutat Monza în semifinale? Ok, 4-1, destul de lejer. Și vom juca contra peste cei care au câștigat cu 10-9 la penalti. Wow, ce intens a fost. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm. Și nu reușim. Haide mă, de ce mă, nu reușim? Încă un 5-5 bate PSG cu 3-2. Cât de aproape. E bine, haideți să vedem de câte ori a câștigat Real Madrid versus noi. Ok, se pare că am făcut un egal. Nu, au două spin-uri. Am făcut un egal la un spin de aici. Ok. Oh, shit. Oh, nu. Au 3 spinuri. Nu, nu, nu se poate întâmpla așa ceva. Au 3 spinuri. Am pierdut în Super Cup, în ligă de 2 ori. Bine, am făcut egal, dar se pune altul la fel. Oh, nu. Ok, dacă scăpăm de data asta, suntem zei. Au 3 spinuri. Hai să vedem. Primul spin. Let's go. Te rog, te rog, te rog, te rog. Pică nu, pică nu, pică nu, pică nu. Ok, este nu. Primul este nu. Mai au două. Haide. Speranța este aici. Ok, a doua oară. Let's go. Hai să vedem. Și, te rog, te rog, nu. Te rog, nu. Nu. Nu, treci peste, treci peste, let's go. Bine mă, bine mă, scăpăm la limită. Ok, scăpăm la limită. Ok, mai am un spin, let's go. Hai să vedem dacă reușim să scăpăm și de data asta. Ok, te rog, te rog, te rog, pică nu, pică nu, pică nu, pică nu. Nu, gata, stop, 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 stop. Bine mă, bine mă, let's go. Au avut 3 și n-au reușit. Bine mă. E bine, suntem în sezon cu numărul 9. Avem nevoie de niște jucători mai buni. Adică avem nevoie de un right back mai bun, avem nevoie de un portar mai bun, pentru că suntem la final de reconstrucție, zic așa, și avem nevoie de jucători workers. Bine, avem bugetul necesar pentru câteva transferuri, însă noi avem voie doar două transferuri să facem. E bine, și chiar vreau să fac transferuri frumoase, adică Fati, nu-l văd așa de bun, Rafinha acolo cam greu, așa că haide să transferăm. Sperăm 2 jucători buni. E bine, acest sezon haideți să încercăm să aducem regenul lui Messi. Cred că acesta este regenul Messi. Seamă un pic cu Dybala, însă haideți să ne poate găsim pe regenul Messi. Ok, categoric nu. Acesta este regenul Messi, 100%. Ok, acesta este regenul lui Dybala, cred că. Și ăsta foarte mult. Însă, categoric, acesta este regenul Messi. Însă, costă foarte, foarte mult. A fi singurul transfer pe care
care putem să-l facem. Wow. Hai să încercăm totuși. Ok, pentru a putea să transferăm acești jucători, cred că va trebui să vindem câțiva jucători de-ai noștri. E bine, pentru 151 de milioane reușim să transferăm regenul lui Messi. Messi original nu vine înapoi, însă regenul lui vine. Let's go. E bine, l-am schimbat aici pe regenul lui Messi pe right winger și o să duce foarte, foarte bine acolo, în locul lui Ansu Fati. Rafinha, din păcate, va prinde banca asta. Ok, până la urmă pleacă Dest la Real Madrid pentru 31 de milioane, chiar avem nevoie de bani. Și pleacă și acest jucător, Torre, la Milan pentru 35 de milioane. Bine, și următorul jucător pe care vom transfera va fi Gianluigi Donnarumma. Hai să vedem dacă vrea pe 70 de milioane. Nu o să vedem pe livramentul categoric. Hai să vedem 69 de milioane dacă vrea. Ok, 75. Acceptăm 75 și îl transferăm pe Donnarumma. Dar hai să face și contractul. E bine, și vine Gianluigi Donnarumma pe poziție de portar. Avem nevoie neapărat de rezervă oricum. Rezerva va fi portar pe care l-avem acum, însă Donnarumma va fi titular. Haideți să-i dăm simulare la sezonul cu numărul 9 și să vedem ce reușim să facem. Hai să vedem dacă suntem nominați la Balon de Aur și... Da, suntem, mă înțelegeam, e Ferran Torres și Riche la Balon de Aur. Hai să vedem, poate ce știi, câștigăm încă un Balon de Aur. E bine, hai să vedem cine a câștigat Balon de Aur și este Ferran Torres, mă, bine, mă, reușit să completăm acolo 5 Balon de Aur. Cred că avem 5 în total. Ferran Torres câștigă 5 Balon de Aur și le egalează pe Cristiano Ronaldo. E bine, am simulat, hai să vedem cum arată echipa noastră și... deci pe bun, nu reușim, da, nu o să reușim să aducem pe Ferran Torres la 99 overall. Dar wow, ce se întâmplă? Messi, adică Messi gen Rigeno, a ajuns la 96 overall. Ok, da, asta e Messi, presupun. Însă scade aici Ferran Torres cu minus 1. Însă echipa arată foarte, foarte bine. Crește aici și Donnarumma. Nu știu dacă cred că a crescut și Balde. Hai să vedem tot și a fost golgheta la noi în echipă. Și a fost Riche cu 39 de goluri. Avem 25 de goluri în La Liga. Pe locul de a fost Ferran Torres cu 31 de goluri și 23 de goluri în La Liga. Petri și el la fel. Și cea mai multă asisturi a fost Ferran Torres, clar, pe locul de Petre. Hai să vedem că am câștigat gata de aur în acest sezon și... reușim? Nu reușim. What? 30 de goluri a dat Aristrizabel. Nu știu cum se pronunță. Aristrizabel, cred că. Ce-ai zis? E bine, haideți să vedem dacă reușim aici să câștigăm din nou la Liga. Hai să vedem. Top 10, clar. Top 5, Real Betis. Ok. Top 4, Villarreal. Top 3, Atletico Madrid. Și-a mai rămas Real Madrid, Barcelona. Let's go! Și Bine, este eu. Deja am obișnuit, am câștigat atâtea ori la Liga, 93 de puncte. Efectiv, spargem pe toți. Hai să vedem Copa de Spanas, nu, Supercupa am câștigat-o contra și de la Real Madrid, 3-2, let's go, nu-i lăsăm să aibă un spin. Hai să vedem acum Copa de Spana și aici o pierdem, nu știu unde am pierdut, să vedem. Când am pierdut? Am pierdut versus Valencia, wow, round of 32. E bine, hai să vedem în Champions League ce am făcut, am terminat grupa pe locul 1 cu 14 puncte. În round of 16 i-am bătut pe cei de la Udinese cu 4-3 la general. În quarterfinals i-am bătut pe cei de la Milan cu 4-2 la general. În semifinale am bătut-o pe Real Madrid cu 5-3 la general. Let's go, i-am bătut. Și în finală versus Arsenal cu 7-6 am câștigat ei la general, la penaltiuri. Let's go, hai să vedem și în final contra Arsenal și reușim, mă, bine, mă, let's go. 3-2 reușim să câștigăm Champions League-ul din nou cu Barcelona. Sunt curios oare câte Champions League-uri avem. E bine, hai să vedem de câte ori ne-a bătut Real Madrid în acest sezon. E bine, i-am bătut acolo 4-3, foarte bine acolo a câștigat acel meci. Mai departe în Super Cup acolo i-am bătut cu 3-2, i-am scos și din acea competiție. Mai departe i-am bătut acolo cu 1-0 în Liga, vezi acolo în dreapta, am reușit să-i batem. Iar apoi a făcut un draw, dar oare se pune? Se pune draw-ul ăla? Da, cred că se pune, ok, am un spin. A făcut draw, dar am și prins multe meciuri cu Real Madrid, mă, cred că am prins vreo 5 meciuri. Ok, e bine, au un spin, haide să vedem, poate cine știe, de pică da, dar noi vrem nu. Let's go, haide, te rog, let's go, nu, gata, stop, nu. Nu pot să cred, mai plac un jucător. Nu. Ok, am pus aici toți jucătorii pe care avem în primul 11. Of, te rog să nu pice Pere, să nu pice Ferran Torres, să nu pice jucătorii ăștia buni. Let's go, haide, spre să pice portarul sau Brightbe cu ceva de genul. Hai să ne cele pică. Of, te rog, ceva slab, te rog. Nu, Balde. Aoleo. Mamă, cine au furat Levbe cu bă. Oh, nu. Balde de 96. Wow. Balde de 96, 28 de ani. Se duce la Real Madrid. Nu pot să cred. E bine, din păcate, va trebui să dăm Quixel, să-i dăm release player și să-l ia cei de la Real Madrid. Wow. E bine, și Balde se duce la Real Madrid. Of. E bine, rămâneam acolo fără left back, dar o să vedem în sezonul numărul 10 ce putem să facem.
E bine, am intrat în ultimul sezon, sezonul cu numărul 10, însă avem nevoie aici neapărat de un left back. Asta e problema generală, așa că o să ne cheltuim toți banii pe care avem, care nu sunt mulți. Wow. O să luăm un left back foarte bun. E bine, avem noroc pentru că Davis încă mai joacă. O să luăm pe Davis, care costă mai puțin, o scuse mai puțin pentru că ei expiră contractul. Azi venim pentru 60 de milioane. Ok, este de acord pentru 60 de milioane. E bine, și ne dotăm repede cu un left back mult mai slab decât Balde, dar un left back destul de bun. Cred că printre cei mai buni left back în afară de Balde, Alfonso Davis este perfect. E bine, haideți să-l punem aici. Foarte bine arată echipa noastră în continuare, chiar și fără Balde acolo. Însă au început jucătorii noștri să scadă ușor ușor. Pedri a scăzut la 94, sau nu știu dacă era 94. Araujo avea 96, a început să scadă și el, are 33 de ani totuși. E bine, haideți să vedem ce reușim să facem în ultimul sezon din această reconstrucție, sezonul cu numărul 10. E bine, haideți să vedem dacă suntem nominalizați la următorul Balon de Aur. Haideți să vedem și... Ok, what? Ce se întâmplă? Nu suntem nominalizați. Doi jucători de la United și doi jucători de la Paris Saint-Germain sunt nominalizați. E bine, și Balon de Aur este... Mbappe, Kylian Mbappe câștigă ultimul Balon de Aur, adică gen din reconstrucția noastră. Da, trebuia și el să câștige una. E bine, am sunat ultimul sezon din această reconstrucție. Hai să vedem cum arată echipa noastră. Ok, echipa asta arată bine, însă au scăzut mulți jucători. Ferran Torres scade la 96, David Mann crește plus un overall. Clar, da, când scade, Araujo scade, e destul de bine la 96, însă Perez la 97 crește și el acolo. Hai să vedem cine a fost golcheter la noi. Hai să vedem, și este Ferran Torres cu 28 de goluri și 19 goluri date în la Liga. Pe locul 2 este Rike cu 25 goluri și 21 de goluri date în la Liga. Perez la fel cu 24 de goluri, foarte, foarte bine. Saire Meri și el cu 23 de goluri, nu rămâne în spate. Și la top assist este Perez cu 12 asisturi. Hai să vedem golgheter cine este. Și este Rike cu 21 de goluri, reușim acolo încă o gheată de aur. Rike reușește să câștige ultima gheată de aur din această reconstrucție cu 21 de goluri. E bine, haideți să vedem dacă câștigăm din nou la Liga pentru ultima oară în această reconstrucție. Hai să vedem, top 10 clar, top 5 clar. Hai să vedem, Atletico Bilbao, Atletico Madrid, Real Madrid și pe locul 1 Barcelona. Deci eu m-am obișnuit, dar cum am câștigat atâtea ori la Liga, cu 90 de puncte am câștigat data asta, 90, diferență mare, mare. Supercopa, haideți să vedem și câștigăm și Supercopa. Bine mă, bine mă. Copa de Spana, haideți să vedem. Nu câștigăm Supercopa, ăsta Copa de Spana, ar fi fost frumos să le câștigăm pe toate, dar nu reușim. Hai să vedem Supercupul, câștigăm, îl câștigăm și Supercupul. Perfect aici cu 2-0. Hai să vedem în Champions League ce am făcut. În grupa noastră am câștigat pe primul loc ca de obicei. Apoi am jucat versus Shakhtar Donetsk, 5-1, i-am reușit să-i batem la general. În quarterfinals am jucat versus Napoli și am reușit să trecem de ei cu 2-1 la general. În semifinal am jucat contra Spurs, care am jucat până în semifinale, ceva de aplaudat. Am reușit să trecem peste ei cu 5-2 la general și vom juca finala versus cei de la Real Madrid cu 3-1 alternat ei la general. Finala, El Clasico versus Real Madrid. Let's go! Hai să vedem! Și! Reușim, mă! Bine, mă! Let's go, mă! Let's go! 2-1, reușim! Încă un Champions League! Cred că ne-am atins obiectiv. Cred că toate obiectivele l-am atins. Foarte, foarte bine acolo. Câștigăm Champions League în ultimul sezon. E bine, vreau să spuneți în comentarii dacă a plăcut, dacă mai vreți să mai facem videoclipuri de genul. Mie mi s-a părut o reconstrucție foarte, foarte frumoasă. Până la urmă, Real Madrid a reușit să ne fure de jucători pe Balde și pe De Jong. Asta este, însă am scăpat ieftin la câte ocazii au avut. Nu uitați, dacă a plăcut, să apăsați acolo butonul like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați deja și să activați clopoțelul pentru mai multe notificări. Mulțumesc pentru atenția acurată, eu am fost Unreal Byte, v-au pat! Pa, pa!